Andrei Dumitrescu își privea reflexia în peretele de sticlă al biroului de la ultimul etaj, mult deasupra Bucureștiului, unde orașul părea redus la linii curate, lumini ordonate și mișcări fără zgomot. De aici totul părea controlabil. Traficul, oamenii, timpul, chiar și propriul trecut. În urmă cu 10 ani, nu avusese nimic din această siguranță. Avea doar o valiză ieftină, câteva cămăși bine împăturite, un dosar cu planuri pe care nimeni nu le luase în serios și o neliniște care îi ardea în piept ca o promisiune. Plecase din satul de lângă Cluj-Napoca, înainte de răsărit, fără să privească înapoi prea mult, fiindcă știa că, dacă o făcea, s-ar fi oprit. Iar în pragul casei rămăsese Elena. Nu plânsese atunci. Tocmai asta îl urmărea uneori mai mult decât orice reproș. Elena nu îl implorase să rămână, nu îl acuzase, nu ridicase vocea și nu aruncase după el cuvinte grele, așa cum poate i-ar fi fost mai ușor să suporte. Îl privise doar lung, cu mâinile strânse una în alta, ca și cum încerca să țină în ele ceva care se rupea fără zgomot. Avea o liniște pe care el nu o înțelesese niciodată pe deplin. O liniște care, în dimineața aceea, îl înfuriase aproape, fiindcă îi părea o formă de acceptare, iar el nu voia să fie acceptat, voia să fie oprit. Voia să îi se dea un motiv clar pentru a rămâne sau o vină limpede pentru a pleca. În loc de asta, primise tăcere și o privire pe care nu o uitase niciodată. La vremea aceea îi spusese că viața lor nu putea continua așa, că satul era prea mic pentru tot ce visa el, că munca de prin curți, anotimpurile care decideau ritmul tuturor zilelor și aceeași uliță care ducea mereu spre aceleași porți îl sufocau. Elena îl ascultase fără să-l întrerupă. Știa deja fiecare frază înainte ca el să o rostească. Le purtase între ei luni întregi, poate chiar ani, sub forma unor discuții neterminate, a unor serii în care el vorbea despre companii mari și clădiri luminate, iar ea îl întreba doar dacă va mai avea timp să mănânce, să doarmă, să trăiască. El îi răspundea mereu cu nerăbdarea omului care crede că iubirea ar trebui să înțeleagă ambiția, fără să pună întrebări. Și totuși, o iubise, sau cel puțin așa își spusese mereu. O iubise în felul grăbit și înfometat în care iubesc oamenii care nu au învățat să stea pe loc. O iubise când o găsise la marginea grădinii, cu mâinile pline de pământ și soarele coborând peste părul ei. O iubise când râdea rar, dar sincer, cu tot trupul, de parcă bucuria nu putea fi mimată. O iubise în serile fără curent când stăteau la lumina unei lămpi și își imaginau un viitor pe care fiecare îl vedea altfel. Doar că, la un moment dat, Andrei ajunsese să creadă că iubirea care îl ținea legat de acel loc devenise exact lanțul de care avea nevoie să scape. În București, succesul nu venise repede, dar venise hotărât. Primii ani îl sfâșiaseră. Dormise în garsoniere reci, mâncase puțin, muncise până când zilele nu se mai deosebeau unele de altele. Învățase să vorbească altfel, să se îmbrace altfel, să privească oamenii drept în ochi, chiar și atunci când simțea că nu aparține lumii lor. A construit, a pierdut, a luat-o de la capăt. A învățat să nu mai spună nimănui de unde venea. A învățat să zâmbească în întâlniri importante și să închidă telefonul înainte ca nostalgia să prindă glas. Când firma lui a început să crească, când revistele i-au publicat fotografia și investitorii i-au rostit numele cu respect, și-a repetat că făcuse alegerea corectă. Că unele sacrificii nu doar că sunt necesare, ci definesc omul care reușește. Numai că trecutul are felul lui de a rămâne viu în cele mai bine sigilate încăperi. Uneori îl lovea pe neașteptate. În mirosul ploii de vară, când asfaltul ud îi amintea de pământul negru din curtea casei lor. Într-o femeie necunoscută care își strângea bazmaua la colțul străzii. În liniștea scurtă dintre două apeluri, când își dădea seama că nu există nimeni căruia să-i poată spune, fără explicații, că este obosit. De fiecare dată împingea gândul deoparte și își vedea mai departe de zi. Însă, în ultima vreme, amintirea Elenei nu mai venea ca un ecou, venea ca o întrebare. Totul începuse cu un gest banal. Într-o seară târzie, după ce plecaseră toți din birou, Andrei deschisese un sertar pe care nu-l mai atinsese de ani întregi. Căuta un contract vechi, dar printre hârtii găsise o cheie ruginită, mică, legată cu o panglică decolorată. A recunoscut-o imediat. Era cheia de la lada de lemn în care Elena își păstra scrisorile, actele și lucrurile mărunte,
pe care le numea importante, fără să simtă nevoia să se justifice. Nu știa cum ajunsese la el. Poate o luase în grabă în dimineața plecării, poate rămăsese uitată într-un buzunar și fusese purtată prin toți acești ani ca un martor mut. Ținând-o în palmă, simțise ceva ce nu semăna nici cu regretul, nici cu rușinea. Semăna mai mult cu înțelegerea dureroasă că există lucruri pe care nu le lași în urmă doar pentru că pleci. A rămas mult timp nemișcat, cu orașul aprinzându-se dincolo de geam și cu cheia aceea mică apăsându-i pielea. Pentru prima dată după foarte mulți ani, succesul nu i s-a mai părut un răspuns, ci o perdea groasă trasă peste o întrebare veche. Iar întrebarea nu era dacă făcuse bine plecând. Întrebarea era ce se alesese de femeia pe care o lăsase în urmă, convins că timpul, distanța și banii vor transforma totul într-o decizie logică. În liniștea rece a biroului său impecabil, Andrei a înțeles că exista ceva nerezolvat, ceva care nu dispăruse, ci doar așteptase, răbdător, 10 ani. Întrebarea a venit într-un moment în care Andrei nu se aștepta să fie pus în dificultate. Interviul decurgea previzibil, cu aceleași subiecte despre expansiunea companiei, strategiile de piață și viziunea asupra viitorului. Zâmbea controlat, răspundea sigur, construind fiecare frază cu precizia unui om obișnuit să fie ascultat. Totul era exact așa cum trebuia. Până când jurnalista, după o scurtă pauză, l-a privit direct și i-a adresat o întrebare simplă, aproape banală. Dacă ar exista un singur lucru pe care l-ar schimba în trecutul său, care ar fi acela? Pentru prima dată în acel interviu, Andrei nu a răspuns imediat. Nu pentru că nu avea un răspuns pregătit, ci pentru că niciunul dintre răspunsurile obișnuite nu mai părea potrivit. Nu putea vorbi despre afaceri ratate sau despre decizii strategice greșite. Niciuna dintre ele nu avea greutatea necesară. În schimb, un nume i-a apărut în minte cu o claritate care l-a surprins. Elena. A clipit rar, încercând să-și mențină expresia calmă. A oferit în cele din urmă un răspuns vag, diplomatic, despre lecțiile învățate și despre faptul că fiecare alegere l-a adus unde este astăzi. Jurnalista a zâmbit, aparent mulțumită, iar discuția a continuat fără să mai insiste. Dar pentru Andrei, interviul se terminase în acel moment. Mai târziu, când a rămas singur în biroul său, liniștea a devenit apăsătoare. Orașul continua să se miște dincolo de ferestrele uriașe, dar în interior totul părea suspendat. Și-a desfăcut încet cravata și s-a așezat la birou, fără să aprindă lumina. Întrebarea continua să-i răsune în minte, dar nu mai era vocea jurnalistei. Era propria lui conștiință, formulând-o altfel. Ce ai lăsat în urmă? A deschis din nou sertarul pe care îl descoperise cu o seară înainte. De data aceasta nu mai căuta nimic anume. A început să răscolească printre documente până când degetele i s-au oprit pe o fotografie îndoită la colțuri. A scos-o cu grijă, ca și cum hârtia ar fi fost mai fragilă decât era în realitate. Era o imagine simplă. El și Elena, stând pe treptele casei vechi, cu lumina blândă a după amiezii căzând peste ei. Nu purtau haine elegante, nu exista nimic spectaculos în fundal. Și totuși, în acea fotografie era ceva ce nu mai regăsea nicăieri în viața lui actuală. O liniște autentică. O apropiere care nu avea nevoie de explicații. Andrei a privit imaginea mult timp, încercând să înțeleagă exact ce îl tulbura atât de profund. Nu era doar nostalgia. Era senzația că acel moment aparținea unei versiuni a lui pe care o abandonase complet, fără să realizeze cât de definitiv fusese gestul. S-a ridicat brusc de pe scaun, ca și cum ar fi vrut să rupă acel fir invizibil care îl lega de trecut. A început să meargă prin birou, dar fiecare pas părea lipsit de direcție. Pentru prima dată după mulți ani, nu avea un plan clar. Nu există o strategie, nici un obiectiv bine definit. Există doar o nevoie, nevoia de a ști. S-a oprit lângă geam și a privit orașul pentru câteva secunde, apoi a luat telefonul. L-a ținut în mână fără să formeze niciun număr. Știa că nu avea pe cine să sune. Nu mai păstrase legătura cu nimeni de acolo. Ruptura fusese completă. Și totuși decizia s-a format fără efort. Avea să se întoarcă. Nu a anunțat pe nimeni. Nu a justificat plecarea în fața echipei sau a partenerilor. Pentru prima dată a făcut ceva fără să explice, fără să calculeze consecințele. A închis telefonul, a luat fotografia și cheia mică și le-a pus în buzunar. În acel moment nu știa exact ce căuta.
dar simțea clar că ceea ce urma să descopere avea să-i schimbe mai mult decât orice decizie de până atunci. Drumul spre satul de lângă Cluj-Napoca i s-a părut mai lung decât și-l amintea. Nu din cauza distanței, ci din cauza gândurilor care nu îi dădeau liniște. Andrei conducea singur, fără muzică, fără apeluri, lăsând tăcerea să se așeze în mașină ca un pasager invizibil. Cu fiecare kilometru parcurs, orașele deveneau mai rare, clădirile mai joase, iar asfaltul perfect era înlocuit treptat de drumuri care păreau uitate de timp. Când a intrat în zona rurală, ceva în el s-a schimbat fără avertisment. Aerul părea diferit, mai greu și totodată mai curat. Casele simple, unele renovate, altele lăsate în voia anilor, îi trezeau amintiri pe care nu le mai analizase de mult. A recunoscut curbe ale drumului, garduri, chiar și un copac bătrân care încă stătea în același loc, ca un reper tăcut al unei lumi care nu se grăbise niciodată. A oprit mașina aproape de centrul satului și a coborât încet. Pentru o clipă a avut senzația că nu aparține acelui loc. Hainele lui, postura, felul în care privea totul cu atenție calculată, îl diferențiau clar de oamenii care treceau pe lângă el fără să-l recunoască. Și totuși, sub acea diferență vizibilă, exista o familiaritate pe care nu o putea ignora. Primul om pe care l-a întrebat despre Elena a ridicat din umeri. Al doilea a părut să se gândească mai mult, dar a oferit doar un răspuns vag, spunând că nu a mai văzut-o de mult. Andrei a continuat să întrebe, încercând să păstreze un ton calm, dar simțea cum nerăbdarea începe să-i crească. Nu se așteptase la certitudini, dar nici la atâta neclaritate. Unii oameni îl priveau mai atent, ca și cum încercau să-l plaseze într-o amintire veche. Alții evitau contactul vizual, grăbiți să-și vadă de drum. Numele Elenei nu provoca reacții puternice, dar nici nu era complet necunoscut. Era ca un ecou slab, care nu mai aparținea prezentului. Andrei a început să meargă pe jos fără direcție clară, lăsându-se ghidat de instinct. Fiecare pas aducea cu sine fragmente de memorie, dar nimic concret. Satul părea mai mic decât îl știa, sau poate doar el devenise prea obișnuit cu spații mari și agitate. Când aproape renunțase să mai întrebe, a zărit un bărbat în vârstă stând pe o bancă, la marginea drumului. Avea o expresie liniștită și privirea fixată undeva departe, ca și cum nu se grăbea nicăieri. Andrei s-a apropiat și i-a adresat aceeași întrebare, pregătit pentru încă un răspuns neclar. De data aceasta însă, reacția a fost diferită. Bărbatul l-a privit lung, fără grabă, analizându-l cu o atenție care l-a făcut pe Andrei să se simtă pentru o clipă transparent. Nu a răspuns imediat. A lăsat tăcerea să se întindă suficient cât să devină apăsătoare, apoi a rostit, încet, ca și cum ar fi ales cu grijă fiecare cuvânt. A spus că Elena nu plecase niciodată. Andrei a simțit cum acea informație simplă îl lovește mai puternic decât se aștepta. Nu știa de ce, dar o parte din el presupusese că ea își refăcuse viața în altă parte, că dispăruse din acel loc, la fel cum dispăruse și el. Dar nu era așa. Bărbatul a continuat, adăugând că nu toată lumea știe exact unde locuiește acum, că s-a retras mai departe de ulițele principale, într-un loc pe care puțini îl mai vizitează. Nu a spus mai mult, dar tonul lui sugera că acea alegere nu era întâmplătoare. Andrei a rămas nemișcat pentru câteva secunde, încercând să înțeleagă ce înseamnă cu adevărat ceea ce tocmai aflase. Nu era doar faptul că Elena era încă acolo. Era modul în care fusese descrisă. Izolată, dar prezentă. Aproape, dar greu de găsit. Pentru prima dată de când ajunsese, nu a mai simțit nesiguranță. A simțit doar că este foarte aproape de ceva ce nu poate anticipa. Bărbatul nu i-a oferit indicații precise, ci doar o direcție generală, însoțită de un gest lent al mâinii spre o zonă mai retrasă, dincolo de ultimele case ale satului. Andrei i-a mulțumit scurt și a pornit fără să mai pună alte întrebări. Simțea că orice detaliu în plus ar fi fost inutil. Drumul trebuia parcurs de el, pas cu pas. A lăsat mașina în urmă și a continuat pe jos. Pământul de sub pași devenea din ce în ce mai neregulat, iar liniștea se adâncea cu fiecare metru. Nu mai era vorba despre tăcerea obișnuită a satului, ci despre una mai densă, care părea să aparțină doar acelui loc. Nu se auzeau voci, nici zgomote de unelte, doar vântul care mișca ușor iarba și câte un sunet îndepărtat, greu de identificat. Pe măsură ce înainta,
Andrei simțea o tensiune crescândă în piept. Nu era teamă, ci o formă de anticipare pe care nu o putea controla. Fiecare pas îl apropia de un moment pe care nu și-l imaginase niciodată în mod concret. Nu știa cum va arăta Elena, nu știa ce îi va spune și nici dacă va fi primit. Știa doar că nu mai există cale de întoarcere fără răspunsuri. După o vreme care i s-a părut mai lungă decât era în realitate, a zărit în depărtare o construcție mică. O cabană de lemn, simplă, așezată la marginea unei bucăți de teren cultivat. Nu era nimic spectaculos în acel loc, dar tocmai această simplitate îi atrase atenția. Totul părea funcțional, construit cu grijă, fără exces. S-a apropiat încet, observând detaliile. Rânduri de plante bine îngrijite, unelte sprijinite ordonat lângă perete, urme clare ale unei vieți duse cu disciplină și răbdare. Nimic nu părea abandonat sau neglijat. Din contră, locul transmitea o formă de echilibru care contrasta puternic cu agitația din care venise. Când a ajuns suficient de aproape, s-a oprit brusc. Nu din cauza cabanei, ci din cauza unei prezențe. La câțiva pași de intrare, cineva lucra pământul. Mișcările erau lente, dar sigure, repetate cu o naturalețe care trăda obișnuință. Andrei a rămas nemișcat, simțind cum timpul pare să se oprească pentru o clipă. Nu îi putea vedea încă chipul clar, dar ceva în postura acelei persoane i-a provocat un sentiment greu de descris. A făcut un pas înainte, aproape involuntar. Atunci, femeia s-a oprit din lucru. Nu s-a întors imediat. A rămas câteva secunde cu spatele, ca și cum ar fi simțit prezența lui înainte de a o confirma. Gestul acela simplu a fost suficient pentru a amplifica tensiunea momentului. Andrei a simțit cum respirația îi se schimbă, devenind mai apăsată, mai conștientă. Când în cele din urmă ea s-a întors ușor, lumina i-a atins chipul. Și în acel moment, totul s-a schimbat. Andrei nu a spus nimic, nu pentru că nu ar fi vrut, ci pentru că nu a putut. Imaginea din fața lui nu se potrivea cu amintirea pe care o purtase ani de zile. Era ea, fără îndoială, dar în același timp era altcineva. Șocul nu venea din recunoaștere, ci din diferență. A rămas acolo privind-o, incapabil să înainteze sau să se retragă, prins între trecut și prezent, fără să știe cum să le unească. Andrei a rămas nemișcat, cu privirea fixată asupra femeii din fața lui, încercând să împace imaginea prezentului cu cea din amintirile sale. Elena stătea la câțiva pași distanță, cu mâinile încă murdare de pământ, respirația calmă, ca și cum momentul nu avea nimic ieșit din comun pentru ea. Diferența nu era doar în trăsături, ci în întreaga ei prezență. Chipul îi era mai matur, liniile feței mai ferme, dar nu obosite. Nu purta urme de epuizare, ci de rezistență. Părul, prins simplu, lăsa la vedere o expresie clară, lipsită de orice urmă de ezitare. Nu exista surpriză în ochii ei, nici bucurie evidentă, dar nici răceală. Doar o stabilitate care l-a dezorientat pe Andrei mai mult decât orice reacție extremă. Hainele ei erau simple, practice, potrivite pentru munca de zi cu zi. Mâinile îi erau aspre, marcate de efort, dar mișcările ei aveau o precizie pe care el nu o mai asociase niciodată cu viața de acolo. Nu era imaginea unei femei rămase în urmă, așa cum poate o proiectase în lipsa lui. Era imaginea unei femei care își construise propria ordine. Andrei a încercat să spună ceva, dar cuvintele nu s-au legat. Toate frazele pe care și le imaginase pe drum păreau nepotrivite, lipsite de sens în fața realității. În loc să vorbească, a continuat să o privească, căutând în ea urme ale trecutului comun. Le-a găsit, dar nu acolo unde se aștepta. Nu în expresia feței, nici în gesturi, ci într-o liniște pe care o recunoștea. Doar că nu mai era aceeași liniște de altădată. Nu mai era fragilă sau tăcută din reținere. Era solidă, asumată, ca și cum trecuse prin ceva ce el nu putea înțelege dintr-o privire. Elena a făcut un pas ușor înapoi, lăsând unealta jos, fără grabă. Gestul nu era defensiv, ci mai degrabă o delimitare clară între ceea ce făcea și ceea ce urma să se întâmple. L-a privit direct, fără să evite contactul vizual, fără să caute explicații. Pentru o clipă, Andrei a avut senzația că ea știa deja de ce venise. Această impresie l-a neliniștit. Nu pentru că ar fi fost imposibil, ci pentru că îl făcea să se simtă previzibil.
El, care își construise întreaga viață pe control și anticipare, se afla acum în fața unei persoane care părea să nu fie surprinsă de nimic. Timpul dintre ei părea suspendat, dar nu incomod. Era un spațiu plin de lucruri nespuse, dar care nu cereau neapărat să fie rostite imediat. Andrei a realizat că, în mod ciudat, nu se simțea respins, dar nici primit, doar observat. Și poate, evaluat. Această poziție l-a făcut să simtă pentru prima dată o formă de nesiguranță reală. Nu cea din negocieri sau din decizii de afaceri, ci una mai profundă, legată de cine era în acel moment și de cine fusese când plecase. Elena a înclinat ușor capul, ca și cum ar fi confirmat în sinea ei ceva ce deja bănuia. Nu a zâmbit, dar nici nu și-a închis expresia. A rămas prezentă, ancorată în acel loc, fără să pară afectată de diferența dintre ei. Iar acest lucru a fost pentru Andrei cel mai greu de înțeles. Nu schimbarea ei, ci faptul că acea schimbare nu părea să aibă nevoie de justificare. În fața acelei cabane simple, într-un loc care părea desprins de ritmul lumii lui, Andrei a înțeles că nu doar ea devenise de nerecunoscut, ci și el. Tăcerea dintre ei nu a fost spartă de Andrei, așa cum ar fi crezut. Elena a fost cea care a făcut primul pas, nu prin cuvinte, ci printr-un gest simplu. S-a aplecat și-a șters mâinile de pământ cu o cârpă lăsată pe marginea unei lăzi și apoi s-a apropiat încet, fără grabă, oprindu-se la o distanță care nu era nici apropiată, nici rece. Privirea ei a rămas fixă, calmă, iar când a vorbit, vocea i-a fost exact așa cum și-o amintea, dar mai sigură. A spus doar numele lui, Andrei, fără reproș, fără emoție vizibilă, fără întrebări, doar o confirmare. Ca și cum prezența lui nu era o surpriză, ci o eventualitate care, la un moment dat, trebuia să se întâmple. Andrei a simțit cum acel singur cuvânt cântărește mai mult decât orice discurs pe care l-ar fi putut pregăti. A încercat să răspundă, dar vocea nu i-a venit imediat. Și-a dres ușor gâtul, conștient pentru prima dată de lipsa de control asupra propriilor reacții. Elena, eu. S-a oprit. Fraza nu avea continuare. Tot ce voia să spună părea prea mult sau prea puțin în același timp. A privit-o, căutând un punct de sprijin, dar nu a găsit nimic care să-i ofere direcție. Elena nu a intervenit, nu l-a ajutat să-și termine gândul, nu a completat tăcerea. L-a lăsat să stea în ea ca și cum acel moment era necesar. După câteva secunde, a făcut un gest discret spre cabană. Hai înăuntru. Invitația a fost rostită simplu, fără ceremonie, dar avea o greutate pe care Andrei a simțit-o imediat. Nu era doar o deschidere a ușii, ci o acceptare controlată a prezenței lui în spațiul ei. Fără entuziasm, dar și fără respingere. Andrei a ezitat pentru o fracțiune de moment, apoi a dat din cap și a urmat-o. A simțit că nu este loc pentru întrebări în acel punct. Totul trebuia să vină natural, dacă avea să vină. Când a pășit înăuntru, a fost surprins de ordinea locului. Interiorul era simplu, dar bine organizat. Fiecare obiect părea să aibă un rost clar. O masă de lemn, câteva rafturi, un pat așezat într-un colț și câteva lucruri personale care nu ocupau spațiu inutil. Nu există nimic în exces, dar nici lipsă de grijă. Elena a închis ușa în urma lor și s-a sprijinit ușor de perete, fără să se grăbească să continue conversația. Îl observa în liniște, așa cum făcuse și afară, ca și cum îl lăsa să înțeleagă singur unde se află. Andrei a făcut câțiva pași în interior privind în jur. Nu era doar diferența față de lumea lui, ci coerența acelui spațiu. Totul părea stabil, construit în timp, fără improvizații. Asta l-a făcut să realizeze ceva ce nu anticipase. Viața ei nu fusese suspendată după plecarea lui. Fusese continuată. Această constatare i-a schimbat complet poziția. Nu mai era cel care revenea într-un loc rămas în urmă, era cel care intra într-o lume care evoluase fără el. S-a întors spre ea, pregătit să spună în sfârșit ceva concret, dar înainte ca el să deschidă gura, Elena a vorbit din nou. Ai venit. Atât. Nu era o întrebare, era o constatare simplă, dar în spatele ei exista ceva mai profund. Nu cerea explicații, dar nici nu ignora faptul că acea venire avea un motiv. Andrei a inspirat adânc, conștient că orice va spune de acum înainte nu va mai putea fi retras. Și, pentru prima dată după foarte mult timp, nu știa care este varianta corectă.
Andrei a rămas în mijlocul încăperii, fără să se așeze, ca și cum nu știa dacă are dreptul să ocupe acel spațiu. Privirea îi aluneca peste fiecare detaliu, încercând să înțeleagă nu doar locul, ci viața care se desfășura acolo zi de zi. Totul părea simplu, dar nu lipsit de sens. Fiecare obiect era folosit, fiecare colț avea o funcție clară. Nu exista nimic decorativ fără rost, nimic care să fie acolo doar pentru aparență. Elena s-a desprins ușor de perete și s-a apropiat de masă. A turnat apă într-un pahar și l-a așezat în fața lui, fără să spună nimic. Gestul era firesc, lipsit de orice formalitate. Nu încerca să impresioneze, nici să creeze o atmosferă specială. Era doar un act obișnuit, repetat probabil de nenumărate ori. Andrei a luat paharul, dar nu a băut imediat. Îl ținea în mână ca și cum avea nevoie de acel gest pentru a se ancora în realitate. În mintea lui, întrebările se acumulau, dar niciuna nu părea potrivită pentru a fi rostită prima. De ce aici? De ce așa? De ce singură? În cele din urmă, a ales varianta cea mai directă, deși simțea că nu este cea mai potrivită. De ce ai rămas? Vocea lui a sunat mai rigidă decât ar fi vrut. Nu era o acuzație, dar nici complet neutră. Era întrebarea unui om care nu reușea să înțeleagă o alegere diferită de a lui. Elena nu a răspuns imediat. S-a așezat pe scaun cu mișcări liniștite și și-a așezat mâinile pe masă. Nu evita întrebarea, dar nici nu se grăbea să ofere un răspuns simplu. Pentru că nu am avut nevoie să plec. Cuvintele au fost rostite calm, fără defensivă. Andrei a clipit ușor, surprins nu de răspuns în sine, ci de siguranța cu care fusese spus. Pentru el, plecarea fusese singura opțiune logică. Pentru ea, rămânerea fusese suficientă. Nu înțeleg, a spus el aproape automat. Elena a ridicat ușor privirea spre el, fără urmă de ironie sau superioritate. Nu trebuie să înțelegi tot. Nu totul e despre a ajunge undeva. Replica ei nu a fost dură, dar a avut un efect imediat. Andrei a simțit cum ceva în interiorul lui se blochează. Întreaga lui viață fusese construită pe ideea de progres, de mișcare continuă, de obiective. Fiecare etapă avea un scop, fiecare decizie era un pas înainte. Aici însă, acea logică nu părea să se aplice. A privit din nou în jur, dar de data aceasta nu mai analiza spațiul. Încerca să vadă dincolo de el, să înțeleagă cum poate cineva să aleagă deliberat o viață atât de diferită de tot ceea ce el considerase necesar. Ai avut ocazia să pleci, nu-i așa?" a întrebat el cu o ușoară tensiune în voce. Elena a înclinat capul, confirmând. Da. Și totuși ai rămas. Da. Răspunsurile ei erau scurte, dar complete. Nu lăsau loc de interpretări inutile. Nu părea să existe niciun regret în ele, nicio ezitare. Andrei a simțit pentru prima dată că nu mai caută doar explicații despre ea, ci despre el însuși. Diferența dintre alegerile lor nu mai era doar o chestiune de context, ci una de valori. Și ceea ce îl deranja cel mai mult nu era faptul că nu o înțelegea, ci faptul că, într-un mod pe care nu îl putea explica încă, simțea că ea nu avea nevoie să-l înțeleagă pe el. Andrei a rămas tăcut câteva clipe după ultimele ei cuvinte, simțind cum siguranța care îl definea începe să se clatine. În lumea lui, orice alegere avea o justificare clară, o logică solidă care putea fi explicată, analizată și susținută. Dar în fața Elenei, acea structură părea inutilă. Nu ai vrut mai mult?" a întrebat el, încercând să-și regăsească echilibrul. Elena l-a privit fără să se grăbească să răspundă. Nu părea deranjată de întrebare, dar nici impresionată de ea. Am avut suficient. Replica ei a venit liniștit, fără ezitare. Andrei a simțit imediat că acele cuvinte nu erau o formă de resemnare. Nu era acceptarea unei vieți limitate, ci alegerea conștientă a uneia care, pentru ea, avea sens. Dar puteai avea mai mult decât atât, a insistat el, privind în jur. Elena a urmărit pentru o clipă direcția privirii lui, apoi s-a întors spre el. Depinde ce înseamnă mai mult. Răspunsul ei l-a făcut să tacă din nou. În mintea lui, definiția era clară: stabilitate financiară, recunoaștere, oportunități. Toate lucrurile pentru care muncise, fără oprire. Dar în acel spațiu, acele repere nu păreau să aibă aceeași valoare. Pentru prima dată, Andrei a simțit o senzație incomodă, greu de definit. Nu era doar confuzie,
era ceva mai profund, ca și cum o parte din convingerile lui începea să fie pusă sub semnul întrebării, fără să fie atacată direct. Elena și-a sprijinit ușor spatele de scaun, păstrând aceeași calmă stabilitate. Tu ai plecat ca să cauți ceva. Eu nu am simțit că îmi lipsește. Cuvintele ei nu erau o critică, dar au avut un efect mai puternic decât orice reproș. Andrei a inspirat adânc, simțind cum reacția lui întârzie să apară. Nu pentru că nu avea ce spune, ci pentru că fiecare răspuns posibil părea incomplet. Și atunci, fără să-și dea seama, a pus întrebarea care i-a schimbat complet poziția. Și nu ți-a fost greu? Elena a zâmbit ușor, pentru prima dată de când se aflau acolo. Nu era un zâmbet larg, ci unul discret, aproape reținut, dar real. Ba da. Andrei a ridicat ușor privirea, surprins de sinceritatea directă. Dar nu greu în sensul în care crezi tu, a continuat ea. Nu pentru că nu aveam ce-mi doream, ci pentru că a trebuit să învăț să trăiesc fără să aștept pe cineva să se întoarcă. Acea frază a rămas suspendată între ei, mai apăsătoare decât orice altceva spus până atunci. Andrei a simțit cum ceva se strânge în pieptul lui. Nu era doar o revelație, ci o confruntare cu o realitate pe care nu o luase niciodată în calcul. În mintea lui, plecarea fusese un act unilateral, dar nu își imaginase niciodată în mod concret ce însemnase acel gol pentru ea. Elena nu a continuat imediat, l-a lăsat să proceseze. Am crezut mult timp că vei reveni, a spus ea în cele din urmă, fără să schimbe tonul. Nu pentru că mi-ai promis, ci pentru că nu plecasești complet. Andrei a simțit cum acele cuvinte îi ating direct o parte pe care o ignorase ani întregi. Faptul că nu închisese niciodată cu adevărat acel capitol nu fusese doar despre el. Dar, la un moment dat, am înțeles că nu trebuie să-mi construiesc viața în jurul unei posibilități. Aceasta nu mai era doar o explicație. Era o concluzie. Și pentru Andrei a fost momentul în care a realizat că povestea pe care o purtase în minte despre trecutul lor nu fusese niciodată completă. Andrei a rămas sprijinit de marginea mesei, fără să mai caute imediat un răspuns. Cuvintele Elenei nu îl atacaseră, dar îi desfăcuseră, unul câte unul, felul în care își construise amintirile. Până atunci, văzuse trecutul ca pe o alegere dureroasă, dar necesară, în care fiecare își continuase drumul separat. Acum începea să înțeleagă că acea despărțire nu fusese doar o linie trasată între două vieți, ci un punct din care fiecare construise ceva diferit. Cum ai reușit? A întrebat el mai încet, fără rigiditatea de mai devreme. Elena nu a răspuns imediat și a trecut privirea peste încăpere, ca și cum ar fi privit nu obiectele, ci anii care le-au adus acolo. Nu dintr-o dată, a spus ea. La început a fost doar despre a continua ziua următoare. Andrei a ascultat fără să o întrerupă. A trebuit să învăț lucruri pe care nu le făcusem singură până atunci. Să mă descurc cu tot ce era în jurul meu, fără să aștept ajutor. Nu pentru că nu exista, ci pentru că nu mai voiam să depind de el. Vocea ei era calmă, dar fiecare propoziție avea greutate. Nu dramatiza, nu exagera. Spunea lucrurile așa cum fuseseră. Au fost oameni care m-au ajutat, a continuat ea, vecini, cunoscuți. Dar nu a fost despre ei. A fost despre decizia de a nu rămâne blocată într-o poveste care nu mai continua. Andrei a simțit cum acea frază îi schimbă din nou perspectiva. Pentru el, trecutul fusese ceva închis, dar păstrat ca referință. Pentru ea, fusese ceva ce trebuia depășit complet. Ți-ai dorit vreodată să pleci după mine?" a întrebat el, fără să-și ascundă curiozitatea. Elena l-a privit direct. Nu. Răspunsul a fost clar, fără ezitare. Nu pentru că nu mi-a păsat, ci pentru că nu era drumul meu. Andrei a dat ușor din cap, dar în interiorul lui reacția a fost mai complexă. Își imaginase, poate fără să realizeze, că prezența lui ar fi fost suficientă pentru a influența alegerile ei, chiar și după plecare. Acea idee începea să se destrame. Elena a continuat, de data aceasta, cu o ușoară schimbare în ton, ca și cum ar fi adăugat o piesă importantă într-un puzzle pe care el abia începea să-l vadă. Au fost momente în care am primit oferte să plec, nu doar din sat. Mai departe. Andrei și-a ridicat privirea, atent. Ce fel de oferte? De muncă, de ajutor. Oameni care credeau că viața mea ar trebui să arate altfel. A făcut o pauză scurtă, suficient cât să lase sensul să se așeze. Dar nu am simțit că trebuie să accept.
Această revelație a avut un impact imediat asupra lui Andrei. Nu era vorba despre lipsa oportunităților, nu fusese constrânsă de circumstanțe așa cum ar fi presupus. Alegerea ei fusese reală. De ce? A întrebat el de data aceasta fără tensiune, ci cu o sinceră nevoie de a înțelege. Elena a zâmbit ușor, dar nu cu nostalgie, ci cu claritate. Pentru că, în timp ce tu căutai ceva în afară, eu am început să găsesc lucruri aici. Andrei a rămas tăcut, simțind cum fiecare piesă pe care o descoperea îl obliga să-și regândească propria poveste. Nu era vorba doar despre ea sau despre sat. Era vorba despre diferența dintre a pleca pentru a deveni și a rămâne pentru a înțelege. Și pentru prima dată nu mai era sigur care dintre aceste drumuri fusese mai greu. Andrei și-a trecut mâna peste față, încercând să-și adune gândurile care nu mai aveau aceeași claritate ca înainte. Pentru prima dată după mulți ani, nu mai putea construi o explicație coerentă care să-l pună într-o lumină sigură. Tot ceea ce spusese Elena nu îl contrazicea direct, dar îi slăbea fiecare argument pe care îl considerase de neclintit. Am făcut totul pentru un viitor mai bun, a spus el în cele din urmă, cu o voce mai joasă. Nu era o justificare spusă cu mândrie, ci mai degrabă o încercare de a-și reafirma propriile alegeri. Se sprijinea de acea idee ca de un punct stabil, chiar dacă începea să simtă că nu mai este suficient. Elena nu a reacționat imediat. L-a privit atent, fără să-l întrerupă, dar nici fără să confirme. Pentru cine? A întrebat ea, simplu. Întrebarea a fost directă, dar nu agresivă. Tocmai această simplitate a făcut-o mai greu de evitat. Andrei a deschis gura să răspundă, dar s-a oprit. Reflexul inițial ar fi fost să spună pentru ei doi, pentru viața pe care ar fi putut să o construiască împreună. Dar acea variantă nu mai avea sens în acel moment. Pentru mine, a spus în cele din urmă. Răspunsul a rămas între ei, fără să fie contestat. Era adevărul pe care nu-l formulase niciodată atât de clar. Tot ceea ce construise fusese pentru propria lui viziune, pentru propriile lui obiective. Și a meritat, a continuat Elena, păstrând același ton calm. Andrei a inspirat adânc, simțind cum întrebarea nu cere un răspuns rapid, ci unul real. Și-a întors privirea prin încăpere, dar nu mai vedea obiectele. Își vedea propria viață, în fragmente, birouri elegante, întâlniri importante, decizii rapide, succes măsurabil, toate lucrurile pentru care muncise fără oprire, toate lucrurile care îl definiseră. Dar, în același timp, a simțit un gol subtil, greu de ignorat. Nu pentru că îi lipsea ceva concret, ci pentru că nu își pusese niciodată întrebarea dacă acel drum îl ducea acolo unde crezuse. Nu știu, a spus încet. Era prima dată când rostea acele cuvinte, fără să simtă nevoia să le corecteze imediat. Elena a înclinat ușor capul, ca și cum acel răspuns era suficient. Nu a încercat să-l convingă de nimic. Nu a oferit o concluzie. L-a lăsat în acel punct de incertitudine. Andrei a simțit cum tăcerea dintre ei devine diferită. Nu mai era încărcată de lucruri nespuse, ci de lucruri înțelese fără a fi explicate complet. A privit din nou în jur, dar de data aceasta nu a mai comparat. Nu a mai analizat diferențele dintre viața lui și a ei. A privit pur și simplu și a realizat ceva ce nu anticipase. Nu era vorba despre cine a ales corect. Era vorba despre ceea ce fiecare a fost dispus să piardă pentru alegerea făcută. Pentru prima dată, Andrei nu și-a mai văzut succesul ca pe o victorie clară. Nu pentru că nu ar fi fost real, ci pentru că începea să înțeleagă costul lui într-un mod pe care nu îl luase în calcul până atunci. Și acel cost nu mai putea fi ignorat. Tăcerea care s-a așezat între ei nu mai avea tensiunea de la început. Era o liniște care permitea lucrurilor să se așeze fără grabă. Andrei nu mai simțea nevoia să umple fiecare pauză cu explicații. Pentru prima dată, asculta cu adevărat. Elena s-a ridicat încet de la masă și s-a apropiat de fereastră. Lumina după amiezii intra blând, conturând interiorul cabanei, fără să scoată nimic în evidență, în mod artificial. Totul rămânea simplu, dar clar. Au fost oameni care au insistat, a spus ea, privind afară. Nu doar cu oferte, cu argumente. Andrei a rămas nemișcat, atent la fiecare cuvânt. Mi-au spus că pot avea o viață mai ușoară, că nu are sens să rămân aici, că pot începe din nou în altă parte. S-a întors ușor spre el. Și aveau dreptate. Acea recunoaștere l-a surprins.
Nu se așteptase ca ea să valideze acea perspectivă. Atunci de ce nu ai făcut-o? A întrebat el, fără urmă de presiune. Elena a făcut câțiva pași prin încăpere, oprindu-se aproape de masă. Nu părea să caute un răspuns, ci să-l formuleze exact, pentru că nu era despre ce este mai ușor. A lăsat o scurtă pauză, apoi a continuat. Era despre ce este al meu. Andrei a simțit cum acea frază îl oprește complet din orice încercare de a analiza. Nu mai era vorba despre oportunități sau lipsa lor. Era vorba despre alegere în forma ei cea mai clară. Am ales să rămân nu pentru că nu am avut altă opțiune, ci pentru că am vrut, a spus ea, cu aceeași siguranță calmă. Aceasta era diferența pe care Andrei nu o înțelesese până atunci. În mintea lui, rămânerea fusese asociată cu limitarea. Dar în realitate, pentru Elena, fusese o formă de control. A privit-o cu mai multă atenție, dar de data aceasta fără să caute explicații. Începuse să accepte că nu toate lucrurile trebuie descompuse pentru a fi înțelese. Și nu ți-a fost teamă că vei regreta? A întrebat el. Elena a zâmbit ușor, dar nu ca o reacție de moment, ci ca o expresie a unei concluzii deja trăite. Nu. Răspunsul a fost simplu. Pentru că nu am ales din frică. Am ales din claritate. Andrei a simțit cum acea afirmație îi schimbă complet perspectiva. Își dădea seama că multe dintre deciziile lui, deși calculate și justificate, fuseseră influențate de o teamă pe care nu o recunoscuse. Teama de a rămâne blocat, de a nu deveni mai mult. Elena, în schimb, nu fugise de ceva. Rămăsese pentru ceva. Această diferență, aparent subtilă, era de fapt fundamentală. Andrei a lăsat privirea în jos pentru câteva clipe, absorbind tot ceea ce începuse să înțeleagă. Nu mai era vorba despre a compara vieți sau rezultate. Era vorba despre intenția din spatele alegerilor. Când și-a ridicat din nou privirea, nu mai era același mod de a o vedea. Nu mai era femeia pe care o lăsase în urmă. Era cineva care își construise viața cu o siguranță pe care el nu știa dacă o avusese vreodată. Și în acel moment, Andrei a înțeles că adevărata răsturnare nu era în povestea ei. Era în felul în care începea să-și vadă propria poveste. După acea conversație, timpul nu a mai fost perceput de Andrei în același mod. Nu mai exista graba obișnuită, nici nevoia constantă de a transforma fiecare moment într-un pas următor. A rămas în sat mai mult decât intenționase, fără să anunțe pe nimeni, fără să justifice absența lui. Pentru prima dată, nu simțea presiunea de a reveni imediat la ritmul cunoscut. Zilele au început să capete o formă diferită. Diminețile veneau fără sunetul alarmelor, fără apeluri urgente. În schimb, exista lumina naturală care pătrundea încet, mirosul aerului curat și liniștea care nu cerea să fie umplută. Andrei observa lucruri pe care înainte le-ar fi ignorat complet. Ritmul constant al muncii, gesturile repetitive care construiau ceva în timp, fără grabă și fără validare externă. Nu încerca să devină parte din acel loc, dar nici nu mai era un simplu observator distant. Începea să înțeleagă, fără să analizeze excesiv. Fiecare zi petrecută acolo adăuga o claritate pe care nu o găsise în ani de decizii rapide. Elena nu îi cerea nimic. Nu încerca să-l convingă să rămână, dar nici nu îl trata ca pe un străin temporar. Prezența lui era acceptată, dar nu centrală. Această normalitate l-a făcut să simtă, paradoxal, mai mult decât orice atenție specială. Într-una dintre zile, Andrei a ieșit singur, mergând fără direcție precisă. A ajuns pe un deal de unde se vedea întreaga zonă. Nu era o priveliște spectaculoasă în sensul obișnuit, dar avea o coerență liniștitoare. Totul părea așezat exact unde trebuie, fără să încerce să impresioneze. S-a oprit acolo și a rămas mult timp, fără să-și verifice telefonul, fără să simtă nevoia să facă altceva. Și-a dat seama că liniștea nu mai era incomodă. Nu mai simțea impulsul de a o evita. Pentru prima dată, nu mai analiza dacă ceea ce trăia era util sau productiv. Nu mai evalua fiecare experiență în funcție de rezultate. Pur și simplu era acolo. Această schimbare nu a fost bruscă, dar a fost reală. Nu venea dintr-o decizie conștientă de a renunța la viața lui anterioară, ci dintr-o înțelegere care se forma treptat. Când s-a întors la cabană, Elena era afară, ocupată cu aceeași muncă liniștită. L-a privit scurt, fără să întrebe unde fusese. Nu era nevoie.
Andrei s-a apropiat și pentru prima dată nu a mai simțit distanța dintre ei ca pe ceva apăsător. Nu pentru că dispăruse, ci pentru că nu mai încerca să o reducă forțat. Știa că nu poate rămâne acolo pentru totdeauna. Viața lui din București nu dispăruse, responsabilitățile lui erau reale. Dar pentru prima dată, acea viață nu mai părea completă în sine. Exista ceva ce nu mai putea ignora. Nu era vorba despre a alege între două lumi. Era vorba despre a decide cine vrea să fie în continuare, știind acum că succesul, așa cum îl definise până atunci, nu era suficient pentru a răspunde la toate întrebările. Și această decizie nu mai putea fi amânată. În dimineața plecării, aerul avea aceeași liniște pe care Andrei ajunsese să o recunoască. Nu exista dramatism în acel moment, nici senzația unui final brusc. Totul părea o continuare firească a ceea ce începuse să înțeleagă. Și-a strâns lucrurile fără grabă, conștient de fiecare gest. Nu mai era plecarea impulsivă de altă dată. De data aceasta știa exact de ce pleacă și ce lasă în urmă. Diferența era că nu mai simțea nevoia să rupă legătura pentru a merge mai departe. Când a ieșit din cabană, Elena era deja afară. Stătea în picioare cu aceeași prezență calmă, privind spre el fără a încerca să anticipeze ceva. Nu exista tensiune între ei, nici lucruri nespuse care să apese momentul. Andrei s-a apropiat și s-a oprit la o distanță mică. Pentru o clipă a căutat cuvintele potrivite, dar nu în sensul de a explica, ci de a fi sincer, fără a complica. Nu am înțeles tot, a spus el, dar am înțeles suficient. Elena a înclinat ușor capul, acceptând răspunsul fără să-l analizeze. Este destul, a răspuns ea simplu. Andrei a simțit că nu mai are nevoie să spună mai mult. Nu venise acolo pentru a repara trecutul și pentru prima dată nu mai simțea că trebuie să o facă. Între ei nu exista o promisiune de reluare, nici o încercare de a schimba ceea ce deveniseră. Exista doar o înțelegere. A privit-o pentru câteva secunde, fără să încerce să rețină o imagine idealizată. Nu mai avea nevoie de asta. O vedea exact așa cum era și era suficient. Ai ales bine, a spus el fără ezitare. Nu ca o validare, ci ca o recunoaștere. Elena nu a zâmbit larg, dar privirea ei s-a înmuiat ușor. Și tu, a răspuns ea după o scurtă pauză. Acea replică nu a fost o confirmare completă, ci mai degrabă o invitație deschisă, nu la trecut, ci la ceea ce putea urma. Andrei a dat din cap, înțelegând sensul fără să ceară clarificări. Nu era vorba despre ce făcuse până atunci, ci despre ce avea să facă de acum înainte. Fără alte cuvinte, s-a întors și a pornit pe drumul pe care venise. De data aceasta, pașii lui nu mai erau apăsați de incertitudine. Nu avea toate răspunsurile, dar nu mai avea nevoie de ele imediat. Când a ajuns înapoi la oraș, ritmul familiar l-a întâmpinat fără să se fi schimbat. Clădirile, oamenii, responsabilitățile, toate erau la fel. Diferența nu era în exterior, era în el. Nu și-a abandonat viața, nu a renunțat la ceea ce construise, dar a început să privească totul altfel. Deciziile nu mai erau doar despre creștere și rezultate. Începuseră să includă sens, echilibru și limite pe care înainte nu le luase în considerare. În biroul său, în același loc unde totul părea cândva controlabil, Andrei a simțit pentru prima dată că nu mai încearcă să compenseze ceva. Nu mai construia doar pentru a ajunge undeva. Începuse să construiască și pentru a înțelege de ce. Iar această schimbare, tăcută dar profundă, a fost singurul lucru care nu mai putea fi ignorat.